Sunt convins că dumneavoastră urmăriți emisiunea noastră, urmăriți transmisiile noastre. Ne vedem la televizor, ne vedem și pe pagina noastră de Facebook, pe YouTube. Suntem prezenți pe toate canalele media și vreau să vă prezint și oaspeții mei de la această oră. Le spun bună ziua și vreau să le mulțumesc pentru faptul că sunt aici la Agricultura, la Raport, într-o ediție specială. Domnilor, Marian Popa, fermier, bună ziua! Bună ziua! Din Telerman sunteți, telermanean. Da. Domnul Petre Grigore, de asemenea fermier, dar din județul din Galați. Galați. Și da. În ultimul rând, domnul Nicu Cioranu, fermier din Arad. Iată că avem reprezentativitate pentru fermierii din România. Sunt oameni care fac ceva în agricultura românească. Sunt oameni reprezentativi pentru fermierii din România. Și pentru început vreau să-mi spuneți cum vedeți dumneavoastră ediția de anul acesta. Știu că n-ați avut timp suficient să vă faceți o părere, dar așa cât ați apucat să parcurgeți, cum găsiți Indagra din 2018 mai dezvoltat ca și târg, mai bine pus la punct față de ediția precedentă? Așa, în scurtul timp pe care l-am parcurs până la dumneavoastră, mari deosebiri nu mi s-au părut față de anii precedenți. Sigur, n-am avut timp să fac vizită la toate standurile, să vedem ce schimbări sunt. Sunt convins că ceva pași sunt făcuți, că evoluția trebuie să existe și, sigur, mi-aș dori mult mai mult și multă schimbare în acest târg, dacă e să începem și noi să comparăm cu celelalte târguri la nivel european, unde sigur sunt prezentate mult mai aglomerat multe firme, multe tehnică, multe. Și repet, nu cred că este esențial în schimbări ce o să văd aici, dar sper că în viitor lucrurile se vor schimba. Bun, trebuie să le spunem celor de acasă că sunteți reprezentativi și pentru sectoarele dumneavoastră, sectorul vegetal, horticol și crescătorii de ovine, domnul Nicu Cioranu. Domnul inginer Grigore, cum vedeți, domnule, ediția de anul ăsta? Arată domnul, mai bine? Domnul Ghinea, intrând aici, mi s-a părut mai animat. Cred că și dumneavoastră ați remarcat treaba asta. Asta presupun două determinate de două lucruri. Unul, faptul că vremea este extraordinar de frumoasă afară, frumoasă pentru agricultori, dar cu ghilimelele de rigoare, pentru că este și secetoasă. Am văzut doar în trecere, așa m-am întâlnit cu câțiva colegi de oameni de marcă ai agriculturii românești. Văd că și aș mai vrea să, în periplul care va urma după scurtul relaș, să spune așa, la televiziune, să văd nou tractor românesc, nu? Care cred că este lucrul cel mai important pe care îl are această Indagra. Domnul Cioran. Indagra este clar la locul ei, utilaje, vizitatori, după cum se vede în momentul acesta. Dar fără zootehnie. În schimb, durerea mare fermierii din zootehnie lipsesc. Nu știu cât, pe fața crescătorilor cu care m-am întâlnit aici, se vede așa un iz de părere de rău că nu există animale, dar asta e situația. Trebuie să o luăm în calcul că este o situație destul de serioasă care trebuie să ținem cont de ea. Bun, și dar ce vom face dacă această pestă porcină ne va da pe mai departe bătăi de cap? Nu mă refer la sectorul suin aici. Dumneavoastră, ca și crescători, în atare condiții nu veți mai putea fi prezenți nici la celelalte manifestări de la anul. La manifestările importante vorbesc. Deci, domnul Ovidiu, luăm situația de fapt. Ce să facem? Degeaba vrem, dacă Dumnezeu ne-a dat-o. Bun, dar atunci haideți să vă întreb altceva, dacă tot sunteți aici prezent. Se împlinește un an de când a fost pus pe picioare programul ăsta Alege Oaia. Anul trecut la Indagra ne întâlneam cu toții aici, era și domnul ministru prezent, dumneavoastră crescătorii erați cu animale,
ați pus la punct acest program și el a fost inaugurat, a plecat la drum. A urmat o întreagă caravană prin mai multe zone, prin mai multe localități. Funcționează, domnule, programul ăsta? Se simte din punctul de vedere al crescătorului un plus? Eu aș zice că nu. Și am spus-o de anul trecut că programul a început bine, dar fără acele puncte de sacrificare în fermă, fără acele abatoare mici, nu va putea fi pus în aplicare cu maximă eficiență, pentru că omul vine, degustă, îi place și imediat urmează întrebarea de unde pot cumpăra. Și deja ne-am închis ciclul ăla și a zice eu puterea aia cu care am plecat la acest drum. Sperăm totuși că speranța moare ultima și am mai întrebat și în alte emisiuni, chiar la dumneavoastră sau chiar în alte, cu alte ocazii, oare când autoritatea sanitară veterinară va lua în calcul aceste, a zice eu, dureri ale producătorului și consumatorului din România. Bun, piața de desfacere e deficitară, nu numai pentru sectorul dumneavoastră, dar și pentru cei din sectorul vegetal. Știu că nu sunt prețuri foarte bune în momentul de față. Cu cât ați reușit să valorificați, dacă ați făcut lucrul ăsta, porumbul? Da, pentru sectorul vegetal noi întâmpinăm aceeași dificultăți ca și sectorul zootehnic. În ceea ce privește desfacere, sunt lucruri care trebuiesc bine analizate și puse la punct. Dacă e să mă întrebați pe mine, eu la această oră nu am vândut porumbul, dat fiind, nu știu, mi s-a părut un dumping din partea cumpărătorilor. De ce spun asta? Că diferența între bursă, că ei totdeauna vin și spun prețul la bursă, da? Față de ceea ce este în România, e o diferență de 50 de euro la porumb. Atunci, sigur că soluția care a fost să depozitez porumbul, s-a spus că Dunărea e scăzută, nu merg barjele, tot felul de motive pentru care prețul este mic la porumb. Și atunci eu ca producător trebuie să depozitez marfa și să o vând probabil peste o lună, două, când sigur deja prețul la porumb a început să crească. Cât, la grâu cât, nu mai cât, vorbim. Cât e prețul acum? Păi am avut acum 10 zile oferta de 61 de bani pentru 3000 de tone de porumb. Deci o evoluție pozitivă de la facerea noastră socoteala, am vândut cu 0,56-57. A crescut ceva. Sigur, ținta mea este să ajungă prețul la nivelul la care a fost cu circa 3 săptămâni, o lună înainte de recoltat, când am avut oferta de 0,65 de bani. Deci mai e ceva, trebuie să mă aștept până probabil va ajunge acolo. Sigur, aveam informația, au circulat zvonuri, Europa toată în secetă, criză de furaje. Și atunci poate am fost și noi induși în eroare, trebuia să contractăm porumbul mai... Dar am avut și o explicație de la un trader. Zice, domnule, Mata, ești fermier cu experiență. Păi dacă România a făcut atâta porumb și este atât de mult, noi am dat prețul în jos până la nivelul în care ne-am dat seama că dacă îl mai scadem, nu se vinde. Și ne-am oprit acolo, se culege din câmp că fermierii nu au spații de depozitare, sunt nevoie să vândă marfa la recoltat și atunci se ia marfa direct în câmp la un preț mic, urmând ca ulterior prețurile să crească. Deci în momentul ăsta, ca să răspund din nou punctual la întrebare, 0,61 de bani, sunt convins că va ajunge 0,65 și chiar mai mult prețul porumbului în acest an, dacă ne uităm la ce este în câmp acum și în câmpul României, nu numai în zona în care mă aflu eu. Bun, traderii, cei care cumpără, au folosit o serie de argumente, faptul că
s-a făcut o cantitate mare de porumb, lucru care pe dumneavoastră, declarațiile astea, probabil că v-au afectat și se pare că v-au cauzat la preț. E adevărat sau nu e adevărat, domnul Grigore? Nu, deci deja s-a aclamat peste tot că avem o producție extraordinară de porumb la nivel de țară. Noi, cei care suntem cultivatori și știm situația din teritoriu, deci trebuie să tragem o concluzie. Poate producția la nivel de țară este mare, însă randamentul, deci producția pe hectar, nu este la fel. Dar de ce se vorbim noi? Băi, am făcut foarte mult. Una, să ne lăudăm și după aceea să creăm niște probleme fermierilor, cum este colegul Popa, nu și-a putut vinde porumbul la un preț care să-l satisfacă, să-și acopere cheltuielile de producție, să-i rămână și un mic profit acolo. Mai spunea colegul Popa despre situația vânzării cerealilor. Ceea ce a spus traderul care a vorbit dumnealui este adevărat. Deci la nivelul apelor Dunării este foarte scăzut. La Galați există, deja s-a format pe Dunăre o insulă, o insulă care avansează în fiecare, adică se mărește în fiecare zi. Apa scade zilnic. Sunt probleme destul de mari. Sunt probleme la încărcare, sunt probleme legate și de speculațiile traderilor, deci sunt multe probleme de acest gen. Dar am rugat oficialitățile noastre care aruncă bombe de acest gen, că, Doamne, vezi că câtă producție am făcut noi. Vreau să pun o întrebare, s-a uitat oare pe câmp ce este acum și să spunem, băi, la anul câtă producție obținem? Pentru că situația de actuală este dezastruoasă. Repet, dezastruoasă. Mă rog. Noi, așa cum v-am mai spus, venim de la o întâlnire a Comitetului Director la PAR, unde am stabilit niște etape de sau niște demersuri pe care trebuie să le facem cu factorii de răspundere ai țării și să încercăm să rezolvăm problemele din timp. Iată una dintre ele. Consumul de motorină în acest an pentru a însămânța fermierii, după părerea mea, a fost dublu, triplu, numai vorbim de faptul că rapița se întoarce sau urmează să se întoarcă pe o mare parte din suprafața țării și deja fermierii au întors și au pus cultura grâului, deci se vine cu un alt consum de motorină. O primă măsură, un prim sprijin pe care îl cerem este suplimentarea cotei de motorină alocate pe un hectar. Cu cât? Păi, da, haideți să vă dau exemplul meu. Da, eu consum circa 120 de tone de motorină. Această motorină am consumat-o în primele 3 trimestre ale anului acesta. Deci tot ce consum de la 1 octombrie, noiembrie și decembrie pentru agricultură este motorină pe care o suport integral. Deci undeva un 20-30% din motorina consumată în acest an trebuie suplimentată cu acest procent. Asta rezultă la mine în exploatație. Vă imaginați, avem tractoare de ultimă oră care știm că au consumurile undeva la 17-20 de litri de motorină pentru lucrarea de arat. Eu am arat o suprafață din exploatație cu 30 de litri de motorină. Terenul este extrem de compactat datorită excesului de umiditate care a fost în vară. Parcă s-a transformat în asfalt așa de și nu mai putem ara. Deci dacă eu am văzut o mare parte din țară, am fost și chiar și la în zona de unde vine colegul. Lucrurile sunt cam așa, cam la fel în toată țara, suprafețe unde nu s-a mai putut lucra. La noi în Telorman, nu știu, cred că destule suprafețe le-am văzut care de la recoltatul grâului nu a mai intrat utilaje acolo. Sunt pline de iarbă, de tot ce a putut să fie acolo și care urmează să fie arate atunci când va ploua. Consumul de motorină va fi foarte mare. Prețul la motorină a crescut, după părerea mea, încât ceea ce primim noi ca subvenție deja nu mai are valoare pentru că
partea aceasta o acoperă scumpirea carburantului, care a, și astăzi am primit prețul, în fiecare zi prețul la carburant este mai mare. Deci asta e o primă măsură sau pe care, sau un prim sprijin pe care noi o să mergem să solicităm la Ministerul Agriculturii, ca fermierii să primească. Sigur, avem și alte lucruri care trebuie rezolvate din timp. O să fie sigur, dacă nu plouă, supraviețe calamitate. Ne aflăm într-o perioadă destul de dificilă din punctul meu de vedere. Cine nu-și dă seama că noi am semănat și, după părerea mea, 90% în supravața țării este așa cum este masa la care stăm noi. Când greu ar fi trebuit, anul trecut eram frățit, făceam alte lucrări acum de erbicid, dar și alte deci culturile nu sunt răsărite. Este, dacă vreți, și mi-aduc aminte, anul 1983, făceam agricultură de circa 3 ani. Cred că am fost printre puținii în județul Telorman care am reușit să recoltez ceva greu. Adică pe 600 de hectare am făcut 60 de tone, 100 de kilograme de grâu la hectar, și sigur să ne închinăm să nu se întâmple. Atunci am mers după sămânță, am luat din județul Timiș, din zona colegului, unde s-a făcut ceva greu acolo. Deci noi venim după 6 ani de agricultură în care natura a fost relativ bună cu noi. Producții, știți că s-a vorbit și de recorduri și de producții, dar oricum producții care ne-a permis să ne dezvoltăm și să lucrăm în continuare. Dacă e să vorbim de o repetabilitate și să ne pască un necaz, trebuie aici toți factorii de răspundere, Ministerul Agriculturii, să găsească soluții ca să nu intrăm într-un declin dezastros. Domnul Cioranu, la dumneavoastră în sector sunt probleme legate de desfacere. Cred că asta e principala problemă de care vă loviți în momentul de față. Prețul foarte mic la oaie. Deci aș pleca de la faptul real care l-au ridicat și colegii mei de emisiune și colegii mei din organizația La Par. Și în zootehnie, uscătura, deci dacă grâul nu crește, nici iarba pe pășune nu crește, și aici automat intervine o suplimentare de furaje cu 2 luni de zile înainte față de anii anteriori, față de niște ani normali, nu anteriori, care bineînțeles că fermierii nu le este ușor. Sperăm cu o înțelegere a politicii agricole din România, a Ministerului Agriculturii, să găsim niște situații prin care fermierii să depășească momentul acesta care, de bine de rău, urmează iarna în zootehnie. Subiectul cel mai arzător, aș spune, piață. Prețurile la mielul de astăzi sunt dezastroase. Care sunt prețurile? Păi se vinde miel din teren cu între 4 și 5 lei și mielul, aș spune eu, mielul finisat, mielul din îngrășătoria fermierului, cu 6 lei. Este dezastru. Nici nu vrem să ne mai apropiem de adăposturile în care avem miei la îngrășat, unii fermieri. Pentru că dacă ceva nu se schimbă și dacă ajutorul din partea autorităților statului, mă refer la Ministerul Agriculturii și la Autoritatea Sanitar-Veterinară, concret, nu ne mișcăm în timpul cel mai scurt să facem niște vizite diplomatice către țările arabe care totuși sunt interesate. Au fost niște vizite în urmă cu o săptămână și ceva. Da. Sunt în temă cu vizita premierului României și cu reprezentanții Ministerului Agriculturii. Ne-am întâlnit cu dumnealor, ne-au detaliat discuțiile care au avut loc acolo, dar astăzi vorbind, sunt astăzi când pe fermierul, crescătorul de ovine și de bovine, că nici tăurașul nu merge, eu sunt și crescător de bovine, totuși concluzia este că
la, fiind la un nivel de discuții, mai durează. Ori am la întâlnirea cu Ministerul Agriculturii și special cu domnul ministru secretar de stat Daniel Botănoiu, am avut o întâlnire săptămâna trecută la concret cu exportatori care au venit și cu alte propuneri, cu deplasarea mai urgentă în Siria, în Tunisia, în Algeria, unde totuși cei care vând, exportatorii din România, altfel citesc piața, altfel o analizează. Și i-am rugat pe domnii de la Ministerul Agriculturii și pe reprezentanții autorității sanitare veterinare să luăm în calcul în primul rând propunerile celor care fac să ocupă de așa ceva. Care ar fi propunerile lor? Ce propun ei concret? Păi, concret, trebuie urgent o vizită în Siria, o vizită oficială în Siria, sau chiar noi, reprezentanții crescătorilor și câțiva reprezentanți ai exportatorilor, pentru că zvonul care circulă este războiul s-a potolit în Siria, la ușile Siriei bat fel și fel de producători, terțe țări care vor să vândă deja. Pentru piața din România, pentru piața mielului și a tăurașului, cea mai bună piață ar fi Turcia. Dar cu părere de rău, numai noi putem mânca ce produc. Turcii nu pot mânca ce producem noi. Doi, s-ar anunța o piață bună, piața Siriei. De ce? Pentru că ar fi un tranzit foarte scurt către țările Golfului. Ori în țările Golfului nu se poate duce marfa decât cu avion și transporturi cargo. Asta spunea și domnul ministru secretar de stat Botănoiu, pe care l-am avut invitat mai devreme aici, că cel mai bun lucru pe care am putea să-l facem să urgentăm aceste exporturi e pe intermediul căi aeriene prin transporturi cargo. Dar nu cred că suntem pregătiți din punctul ăsta de vedere, realist vorbind. Eu așa am înțeles, încă trebuie spuse niște lucruri la punct, mai durează până se întâmplă. Deci eu nu uit că acum 2 ani am avut reprezentanți din Qatar care au venit, au analizat încărcarea la vapor, încărcarea pe calea avionului și totuși pe calea avionului ar fi fost cea mai bună, dar nu suntem pregătiți, cum spuneți dumneavoastră. Dar dacă nu suntem pregătiți, n-ar trebui să stăm așa, pentru că fermierii suferă. Oaia în România a ajuns la 60-70 de lei per cap, domnul Ovidiu. Deci nu sunt povești. După mine, de la 300, de la 400 de lei, să se vândă o oaie la 60-70 de lei, sectorul este într-o cădere liberă. Dacă, urgent, repet, urgent, nu luăm măsuri. Și nu vă ascund că avem hotărârea reprezentanților crescătorilor că să venim la București și să rămânem, să dormim în București până când ni se rezolvă aceste... Nu mare lucru, că noi n-am cerut, dă-ne, domne, luna de pe cer, nu. Haideți, domne, niște... Deci, avem de suferit din cauza lipsei de vizite diplomatice cu aceste țări care de la asta pleacă. Ei de asta se leagă. Haideți să continuăm subiectul ăsta după o scurtă pauză de publicitate, luăm câteva minute și după ne reîntoarcem aici la Agricultura la Raport.